Sunt dr. Cristina Dam, sunt asistent universitar la Facultatea din Sibiu, sunt medic stomatolog de 10 ani și îmi place ceea ce fac foarte mult, o fac în primul rând din pasiune și o fac din drag pentru oameni. În acești 10 ani de activitate am reușit să înființez 2 cabinete, unul în Sibiu și unul în Orlat recent, care îmi aduc foarte multă bucurie, pentru că îmi place să lucrez cu oamenii, pentru că îmi place să fiu alături de ei și să-i susțin atunci când au ei nevoie de mine. Așa cum pot eu mai bine și cum mă pricep mai bine. Putem acoperi o gamă foarte largă de manopere stomatologice, poate aproape toate. Lucrăm cu copii, lucrăm de fapt cu pacienți de toate vârstele. Acoperim de la obturații până la lucrări protetice. Lucrăm pe profilaxie destul de mult, pe prevenție. Mie mi se pare foarte importantă prevenția asta și îmi place să cred că o duc în mediul rural în măsura în care se poate. Începem profilaxia, o ducem la pacienții tineri și adulți, de la manopere simple până la lucrări protetice complexe, parte de estetică și mergem până spre vârsta a 3-a cu proteze și cu discuții și cu întreținerea sănătății orale, așa cum este necesară fiecărei grupe de vârstă. În practica noastră de zi cu zi folosim materiale de ultimă generație, chiar avem o atenție deosebită pentru acest aspect și vreau să vă spun că acest lucru ne-a adus foarte multe bucurii și satisfacții din partea pacienților noștri mulțumiți. Ca mamă am învățat să văd stomatologia cu alți ochi. În cabinet ne ocupăm și cu o latură de voluntariat care se adresează în mod special copiilor, iar dintre copii în mod special celor care nu au posibilități. În această perioadă, cabinetele noastre derulează o activitate de ajutorare cu o casă de copii din județul Sibiu, cu rezultate foarte bune, de care suntem mândri, pentru că noi considerăm că este foarte important să sprijinim oamenii și, în mod special, copiii atunci când au nevoie de noi. Ne întâmpinăm pacienții cu aceeași dăruire de fiecare dată și vrem ca, odată ce au venit la noi, să revină din plăcere și data viitoare. Pacienții vin cu încredere la noi, poate și pentru că au învățat că nu doare la stomatolog și, în consecință, nu vin cu frică.